Salutare toată lumea, bine m-am găsit la un nou joculeț pe canal. Se numește Magic Kingdoms. Și va trebui să ne construim o regat din Disney. Și da, hai să vedem. Once upon a time, there was a magical kingdom, a beloved destination for children of all ages. The caretaker of this park was a little fella who lived for fun and adventure. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. A deschis porțile. Credeam că a făcut ceva dubios. Unfortunately, not everyone shared his interests. There were those who favored sadness over joy, destruction over fun, and darkness over light. If the park could be turned to evil, it would be a powerful tool for the powers of darkness. As the malevolent magic spread throughout the kingdom, it was claimed as a playground for all that is bad, returning it to a true hero. Nu mai spune. Vai de mine. Și da, așteptam să se downloadeze contextul. Dar îmi pare rău că n-am mai făcut videoclipuri, n-am avut timp. Sau poate am avut chef. Am uitat să-mi instalez jocuri. Da, ce? Despre ce vorbesc. Și da, mai abonați-vă și voi din când în când. Aoleu. Ok. Uite. Family. Da, mă știu, m-am primit. Și nu uitați, mi-am făcut și canal de vlogging, Viviria, tot așa cu litere mari, vlogs, cu... Încă n-am postat nimic, o să postez mâine de ziua copilului. Apropo, la mulți ani toți copiilor. Scuze că vorbesc încet, dar fratele meu doarme și la fel și tata meu și vreau să-i trezesc. Hai mai repede. Oh, hang it all. Okay, boo. Go. Acolo e partea întunecată. Hai, ce vrei? Nu știu de ce nu are sonor, dar mai rezolvăm noi asta. Great. Stați puțin să verific ceva. Și am verificat, hai să începem. Ok. Nu știu ce face, cred că purifică. A făcut castelul din nou. Da, mulțumim. Welcome, Paul. Deci, trebuie puțin să mă așteptați că vin imediat. Deci, ok, o să-l facem pe Goofy. Ok. Bine ai venit, Goofy. Goofy boy. Great. Deci vom juca și cu ăsta, nu doar cu Mickey. Go. Deci până acum e totul bine. Nu pot să vedeți prea bine camera. Ne-am intuit o statuicul. Cred că cu Walt Disney și cu Mickey Mouse. Să mănânc.
înghețată. Ok. Send the chicks. Câte avem de îndeplinit azi? Uite un portal. Ce facem? Tradiciurile. Intrăm pe vrăjitor aici. Iale. Sunt ok. Deci, trebuie să pocnim ciurile. Uite-l. Congratulations. Level 2. Și uite, am eliberat țara. Nu? Wow. Ok, Magic Story. Deci ne trimite să facem zona asta. How amazing. Bate palma. Uite-l pe... Nu știu cine. Pete. Pete. Ok, George. Ok. Hai să ne cumpărăm o roată din asta. Great. Stai, mă. Să punem... Nu aici, nu place. O întoarcem. Și... Bine, uite. Nu să fie intrarea. Întoarcem. Uite, aici ar merge. Perfect. Așa. Nu, așa. Așa. Great. Nu dă schimb. Ok, hai până să fim. Ok, hai. Trebuie să batem neapărat cu palma. Acum Gubi. Go. Și-l trimitem și pe ăsta. Hai, go. Și uite ce să vedem. Skip. Deci copiii s-au dat. Uite copiii, hai. Haideți, dați-mă. Ce tare, și acum se dă. Și uitați, vin copii. Nu știu pe unde intră, da? Acum. Nici ok. Build Mickey Mouse House. Deci. Uite, putem să cumpărăm. Mă, cât costă. Hai să cumpărăm asta pentru că asta ne spune, nu? Întoarcem. Hai așa și punem un colț aici. Nu aici. Așa.
Ne uite, de aici avem copii. Dar aici că avem un carusel. Și uitați câte sunt stăpânite de chestii asta. Dar noi avem doar partea asta. Gata, s-a făcut casa. Ai, îmi bate palmă. O steluță. Ok, și în asta se uită copiii, merg. The attraction. Anniversary hat stand. O să cumpărăm și în ăsta. Uite decorațiuni. Hai să vedem. Lasă, nu prea avem bănuți. De Mickey. Goofy e level 1. Ok, quit. Nu știu unde e Mickey. Ia uite. Și de ce ne putem cumpăra? Uite glam. Uite aici. A, nu merge. Deci în Toy Story. Compania monștrilor. Woolly. Ăsta e de Rapunzel. Asta nu știu. A, Tinkerbell. Frumoasă 2002. Da. Deci cam acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut cum am aranjat aici aceste două chestii. Nu uitați să dați like, să vă abonați și ne auzim data viitoare. Pa, pa!